Hi, man. Hey man, Good morning. good morning. How are you? Bine. Alright, everything? Da. Yeah? Yeah. Ce bagi pe tine? Salut, am plecat. Salut. Okay. Hi, man. You working Nu, every day? lasă-mă de putară. Hey, Ce, bă? ia zi ceva acolo la oameni pe internet. Da, pe să fie Uite, ești la mine o țără, gata. Zi ceva la oameni la internet. Să fie iubit, să ne dea internetul gratuit și să ne lase să ne uităm și noi în România. Ia cântă ceva. Da, bă, cum bă? Da. Ce să cânt? Dai-mi păi că dai de urât să vezi. Da, mă, cum bă? Zi ceva, cântă ceva. Mai cânt nimic, că n-am nici chef, nici lucru deloc. Ia-i, vezi că eu am de zor. Da, mă, 5 ani am. Așa tu registrezi, mă. Se va pe YouTube. Dar la că nu merge, eu dă-mă. Oh, bun, nu te așa. Dacă ți Și cea mai tare melodie Da, nu? pentru Ioșca primarul. Pentru belitul eu